Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face conuri de brad, bineînțeles conuri de brad comestibile, deci este o rețetă culinară. Sunt conuri de post vegane și mai dietetice care nu conțin zahăr adăugat, doar cerealele din comerț dacă conțin zahăr, cele pe care le-am pus deasupra, dar interiorul este fără zahăr. Ingredientele la această rețetă le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie altele sau mai multe și bineînțeles le voi aminti și acum în acest video. Eu fac aceste conuri în această perioadă a sărbătorilor de iarnă pentru că îmi plac foarte mult cum arată pe farfurie, deci bineînțeles sugerează conurile care se găsesc în brad. Deci am folosit 450 de grame de biscuiți vegan și fără zahăr. O să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă. Am adăugat peste 200 de grame de nucă măcinată, 30 de grame de pudră de roșcove sau cacao și 100 de grame de ciocolată topită. Eu am folosit o ciocolată vegană îndulcită cu stevia. Adăugați apoi o aromă. Eu am folosit esență naturală de vanilie, dar puteți folosi și coajă rasă de portocală, de lămâie. Aveți grijă doar partea colorată, nu și cea albă, pentru că va fi amar. Și am adăugat și 250 de grame de cremă de cocos la temperatura camerei. Dar puteți folosi un lapte vegetal, doar că în acest caz va trebui să folosiți mai puțin și să adăugați treptat laptele și când obțineți o consistență ca a unui aluat, nu mai adăugați lapte, pentru că laptele este mai subțire, iar această cremă de cocos are o consistență mai groasă. Și am amestecat foarte bine așa cu mâna, eu amestec mult mai bine așa cu mâna, deci aceasta este consistența pe care trebuie să o obținem. Trebuie să arate ca un aluat și să se poată modela. Am pregătit o tavă din aceasta mare de aragaz cu hârtie de copt și apoi am luat bucăți din această compoziție. Așa arată compoziția. Deci este ca o plastilină, se poate modela. Deci vom lua exact cât strângem în palmă, cam 20-25 de grame de compoziție și vom da această formă de con. Deci partea de sus o vom face după ce strângem așa bine în palmă compoziția, vom face partea de sus mai ascuțită și cea de jos mai plată. Deci exact ca a unui con. Și vom continua așa până vom termina toată compoziția. Din această compoziție eu am obținut 30 de bucăți din acestea, 30 de conuri. Apoi, după ce am făcut aceste conuri, am folosit și aproximativ 500 de grame de cereale din acestea cu cacao. Cerealele pe care le-am folosit eu sunt cu făină integrală și am așezat așa cum se vede. Deci prima dată pe partea de sus, pe vârf 3 bucăți din acestea, iar apoi am continuat cu rândul următor circular, deci exact ca și cum am face o floare. Dacă ați mai făcut vreodată o floare din coj din acelea de fistic, este asemănător cu modul de aranjare. Deci vom continua cu rândul următor, vom pune puțin suprapus peste cel din față. Deci aceste cereale care au formă de petale le vom pune în rândul următor să fie puțin deasupra
vârfurile să fie peste rândul din față, așa cum se vede. Și când terminăm de pus pe toată compoziția până jos aceste cereale, deci vom strânge în mână, vom strânge foarte bine ca să nu vom apăsa nici foarte tare pentru că aceste cereale se sfarmă, sunt sfărâmicioase, dar vom strânge ca ele să intre foarte bine în această compoziție și să se întărească. Pentru că am folosit și această cremă de cocos, ele se vor întări după ce le facem, se vor întări mai bine. Deci vă mai arăt încă o dată cum am făcut. Puteți să puneți așa cum vedeți invers, să țineți cu vârful în jos, deci după ce faceți vârful puteți întoarce compoziția ca să faceți mai ușor și mergeți așa cu rândurile, așa cum se vede, deci nu vom pune la distanță foarte mare, ci vom pune vârful la următorul rând, trebuie să fie cam la jumătate vârful peste cele de deasupra, așa cum se vede. Și când terminăm, mai verificăm. E posibil să mai fi sărit câte o petală din aceasta sau să ne mai cadă, dar important este să ajungem la capăt. Și acum o să vă arăt și partea de desubt, partea de jos a conului, cum am făcut-o. Deci vom pune, așa cum se vede, aceste cereale ca să arate cât mai asemănător cu un con de brad. Deci și partea de jos vom pune 3-4 bucăți, să acoperim toată compoziția de biscuite. Dacă vor mai cădea sau vor mai fi lipsă, vom completa ca să-i dăm o formă frumoasă de con. Deci, așa cum am spus, 30 de bucăți mi-au rezultat, dar puteți face 15 sau mai puțin. Și veți ajusta cantitățile în funcție de dorințele și nevoile dumneavoastră. Apoi le-am pudrat cu puțin zahăr brun pe care l-am măcinat, dar puteți folosi și o pudră de stevia pentru că este mult mai albă decât acest zahăr brun măcinat. Și puteți să le aranjați pe un platou așa cum le-am aranjat eu, cu crenguțe proaspete de brad și cu merișoare congelate am folosit eu, ca să arate cât mai asemănător cu acele conuri de brad. Eu sper să vă placă această rețetă, vă doresc poftă bună, vă doresc un an nou binecuvântat și sărbători binecuvântate în continuare alături de cei dragi. Și totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, apreciați videoclipurile și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună! Sărbători binecuvântate în continuare!